Bună ziua! Astăzi îmi face un tort savarină vegan de post pe care eu l-am făcut cu făină integrală, dar pe care îl puteți face și cu făină albă dacă îl doriți mai pufos. Am făcut acest tort pentru a sărbători câteva evenimente. Am dorit să sărbătoresc primăvara și pentru că până pe data de 8 nu voi mai avea un alt video, am dorit să urez și tuturor femeilor cu ocazia zilei de 8 martie la mulți ani și în mod special mamei mele, Dumitrescu Elena, și totodată doresc să mulțumesc și abonaților mei care luna aceasta au atins numărul de 7000 și peste și vă mulțumesc foarte mult pentru susținere. Toate ingredientele le veți găsi sub video în descriere și le voi aminti și pe parcursul acestui video. Pentru început vom pune într-un bol 350 de grame de iaurt vegetal. Eu am folosit un iaurt mai gros grecesc, vegan, bineînțeles de cocos, 7 grame de drojdie, adică un pliculeț, 2 linguri de zahăr brun și puneți o aromă de preferință să fie naturală, vanilie, portocală, lămâie. Eu am pus coajă de portocală și de lămâie, am spălat bine cu bicarbonat și oțet. Iar apoi puneți doar partea galbenă sau cea portocalie, nu și cea albă, pentru că va fi amar. Am adăugat și 100 de ml de suc de portocale proaspăt stors și am amestecat foarte bine ca să se dizolve zahărul și drojdia. Apoi am cenut peste 150 de grame de făină albă tip 650 și 150 de grame de făină integrală, 100%. Nu am pus doar integrală pentru că ar fi fost prea greoi aluatul și nu ar mai fi fost un tort. De aceea am ales să amestec făina albă cu cea integrală ca să am și fibră și totodată să poată să iasă și tortul cât de cât aerat. Amestecăm foarte bine și obținem o compoziție așa ca la pâinea integrală fără frământare, dacă ați făcut-o. Deci este un aluat lipicios. Opțional puteți adăuga și 2 linguri de ulei de măsline. Forma aceasta este o formă de chec pe care am uns-o cu ulei de cocos presat la rece. Această formă are 25 de centimetri în diametru, acoperim cu un prosop curat și o lăsăm la dospit pentru o oră și jumătate. După acest timp, o introducem în cuptorul preîncălzit la 170 de grade Celsius pentru 25-30 de minute. Eu am un cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Acum depinde de cuptor. Eu am lăsat chiar 35 de minute, de aceea este mai mult rumenită pe margine. Lăsăm să se răcească complet și însiropăm cu 400 de ml de sirop. Eu nu vă recomand să faceți un sirop cu zahăr dacă doriți ca acest tort să fie mai dietetic. Eu am siropat cu un suc de mere care a fost fiert înainte și, bineînțeles, răcit sau pasteurizat și în care am adăugat, pentru că nu era foarte dulce, am adăugat puțin sirop de arțar, agave sau miere de albine, puteți spune, ca să fie mai dulce, și lăsăm, după ce acoperim cu o folie, lăsăm la frigider peste noapte ca acest blat să absoarbă tot lichidul. Apoi răsturnăm pe un platou și vom decora cu frișcă, 250-300 de grame de frișcă vegetală, o frișcă făcută în casă, o să vă las sus și în descriere o rețetă, sau dacă nu doriți să faceți frișca, aceea puteți să decorați cu cremă de cocos îndulcită sau cu o frișcă vegetală din comerț, dar să aveți grijă să fie o frișcă fără grăsimi hidrogenate. Decorăm cu cireșe confiate și cu orice altceva dorim. Putem să punem chiar puțin
Eu am pus un topping de fructe făcut în casă sau puteți pune puțin sirop de la o dulceață sau un gem făcut în casă. Decorăm după preferință. Și putem apoi consuma. Se păstrează 3 zile la frigider, maxim 3 zile. Este un tort mai dietetic, mai delicios, zic eu, chiar dacă nu este atât de pufos, dar este mai dietetic decât torturile care sunt făcute cu foarte mult zahăr alb, cu foarte multe grăsimi și foarte multe ingrediente nesănătoase. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună și o primăvară frumoasă vă doresc!